Bună ziua, bine v-am găsit la o nouă ediție a rubricii Sănătate în Bucate în Fundația Bitonic și astăzi eu, Valeria și... Madalina. Vom găti o surpriză pentru tata. Te rog, Madalina, îmi spui care este mâncarea preferată a tatălui tău? Mâncarea preferată a tatălui meu este salata. Bine face tatăl tău, deoarece mănâncă foarte sănătos și astăzi vom găti pentru el o mâncare nu doar delicioasă, dar și sănătoasă. Vom găti astăzi piept de pui cu legume la cuptor. Să facem cunoștință cu produsele noastre. Astăzi vom folosi brocoli, dulcel, ceapă, roșie, morcov, ardei. Avem pieptul de pui și condimentele noastre. Uleiul, avem un amestec de sare și piper, oregano, usturoi și boia. Deci să trecem la prepararea pieptului nostru de pui. Îl vom tăia în 4 bucățele. Adăugăm oregano, Madalina va adăuga puțină boia de sare și piper, după preferință. Și uleiul. Până pieptul nostru de pui se condimentează, noi vom pregăti legumele. Te rog să mă ajuți. Vei felia roșie, iar eu brocoli. Să nu uităm copiii că este foarte necesar consumul zilnic de legume și fructe. Adăugăm în legumele noastre puțină sare și piper și niște ulei. Bine legumele, vom trece la pieptul nostru de pui. Bucățelile noastre de piept de pui le vom pune în folii. Adaugă, te rog. Acum
acum în fiecare folie, pe bucățica noastră de piept de pui, vom adăuga câte un cățel de usturoi. Mădălina, dar de ce punem noi usturoiul? Noi îl folosim deoarece el ne ajută pentru a fi protejați de virus și bacterii. Împachetăm foarte bine. Adăugăm puțin ulei în tava noastră. Și legumele alături de pieptul de pui. Depui împreună cu legumele, vor pleca la cuptor pentru 25-30 de minute la 200 de grade. Pieptul nostru de pui este gata. Așa, mă ajuți, te rog? Și legumele. Haideți să vedem cum s-a preparat pieptul nostru de pui. Vai, dar ce bine arată! Haide, Mădălina, să-l gustăm! Este foarte bun. Și uite, avem și salata preferată al tatălui tău, doar că este coaptă. Sper că v-a plăcut rețeta noastră de astăzi și vă mai așteptăm la o nouă ediție a rubricii Sănătate în Bucate. Poftă bună și la revedere! Pa, pa!